Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce fac eu astăzi. Eu vreau să fac în primul rând supa mea de roșii, delicioasă. Pun puțin ulei, dar o fac fără ceapă, să nu-l deranjeze pe soțul la stomac. Fac fără ceapă. Așa. Deci facem... să încălzească puțin uleiul, o să pun bulion, o să pun apă și o să fac cu paste din astea, că știți că astea de post, din astea de la Barilla. Deci nu punem voia, numai puțin uleiul să se încingă și atunci punem bulionul. Acum bulion puneți cât doriți. Eu am avut aici jumătate de sticlă, ăsta îl pun. O să pun apă. Așa. Pun un cub de legume. Pun pentru gust și am țelină. Și asta pun. Și acum lăsăm să fiarbă până se moaie țelina. Hai să pun să avem, că mai scade. Până se moaie țelina și după aia punem din asta paste orzo. Dacă nu vă place țelina, puteți să o scoateți afară. Și pe lângă am aici, să știu dacă știu ce e asta, filet de șalău. Azi vreau pește să mâncăm. Deși e vineri, nu? Vinerea, cum știți că eu în Austria vinerea mănânc pește. Atâta mă enervează când îl capsează, așa că nici nu pot să-l desfac. Așa. O să-l spăl acum puțin bine și o să-l sărez, să las un pic să intre condimentele în el. Uitați ce fain e. Acum eu îl tai în bucăți mai mici, că el nici nu-i dezghețat bine, dar dacă pun sare pe el, totdeauna peștele să nu-l băgați la apă sau la apă caldă. Mai bine puneți sare pe el și el se înmoaie. O să trebuiască să-mi pui piper aici, Costel, în râșnița asta. Totdeauna las pe el să pună, că eu nu pot să mi-l desfac. Pun puțină sare și o să pun și puțină vegeta. Sper că vedeți. Așa. Și pun piper. Nu mult. Bine, nici nu iasă el așa mult aici. Așa, și lăsăm frecăm așa puțin. Și lăsăm să se, cam o jumătate de oră, să lăsați așa să intre sarea și condimentele și după aia o să vă arăt eu cum îl prăjesc. Ok, haideți că revin când fierbe supa și vă arăt mai departe. Haideți, dragile noastre, să vedem. Țelina, scuzați, țelina e fiartă. Acum pun puțin piper. Așa, mi-am pus piper aici, că altfel mergea în gol morișca. Și acum punem pastul orzo.
Pun așa cam 2 mâini, așa. Și lăsăm la fiert. O să ne ocupăm noi acum de pește. O să-l prăjim. Lăsăm să se încălzească, că nu mai știu ce să spun. Și dacă ați fost cu mine în septembrie, ați văzut că am făcut ghiveciul ăsta la borcan. Am desfăcut să văd, dar atât e de bun. Deci cu orez am făcut. Putem să-l încălzim. Putem să îl servim așa, lângă pește. Deci cum doriți. Eu îl dau prin făină. Nu mai pun nici făină de mălai. Îl dau prin făină și îl prăjesc. Numai bine să face tot odată, că e tigaia mare. Și mi se încă îl face totodată. Nu, puteți să-l faceți și pane, deci să faceți paneu vorbind de fără ouă. Deci puneți apă cu făină, puțină boia și faceți paneu. Le faceți pane, dar nu vreau. Vreau să îl fac așa. Și ăsta ghiveciu, să vedem cum vrea sosul să mănânce. Dacă vrea, îl încălzesc. Dacă nu, să-l servească așa rece, cu pește. Mie oricum îl place rece. Dar dacă el vrea prăjit, atunci încălzit, atunci o să îl încălzesc. Acum, nu știu că nu-i de post mâncarea, că nu-i dezlegare la pește care ține așa strict, dar nu-i carne. Deci e pește. Așa că, haideți să vedem dacă s-a încălzit. Da. Asta ne place nouă, peștele ăsta foarte mult, șalău. E adevărat că e mai scump. Da, am eu cam un kilogram de, cum spune, de somon. Ăla trebuie să-l fac eu. Numai nu putem să-l facem totodată. Că cine mănâncă 1 kg de somon? Și de aia trebuie să fac ori când am musafiri, ori așa. Amestecați ca să nu se... că ele au tendința să prindă la fund. Ca orezul, știți? Haideți că eu îl prăjesc și după aia vă arăt când e gata prăjit. Pastele noastre să știți că sunt fierte. Eu acum pun verdeață. O și pun toată că n-am mult aici. Aveam lingura aici. Lumana.
Asta de roșii, vă zic eu că e bună vara să o serviți. Când căldurile mari, nu trebuie absolut nimic. Știți? Gata, au prins focul. Haideți să ne uităm la pește. Imediat să gata și peștele. Și avem un meniu delicios, ușor, cu legume, mai avem și salată din aia de legume. Deci putem servi cu ce dorim. Dar mie îmi place asta. Pilaful ăsta de orez, așa, de legume. Divece de legume. Ce gătiți dumneavoastră astăzi? Acum nu știu câte dintre dumneavoastră țineți post, dar mă gândesc că sunteți care țineți post și nu mâncați pește ca noi. Că peștele numai când e dezlegare la pește se mănâncă. Da, să fim sănătoși și să nu fim răi. Degeaba ținem post, dragile mele, că multă lume ține post și e foarte, foarte răi. Imediat e gata, că de-aia v-am ținut ca să vedeți să-l iau și să vă fac farfuria. Ăsta peștele nu trebuie mult prăjit. El a ieșit așa de fain crocant deasupra. Exact cum ne place nouă. Eu pun așa totdeauna ca să se scurgă din ulei. Asta las că l-arunc. Și uitați ce bine arată. Ui, vedeți ce bine arată. Cu lămâie. Haideți că vă fac farfuria și revin. Păi și uitați, dragile noastre, ăsta este rezultatul final la meniul nostru de astăzi. Supa noastră de bulion cu paste orzo. Uitați ce bine arată. Așa. Aici avem peștele șalău cu tocana noastră de legume de la borcan. Eu mi-am încălzit-o, dar puteți să serviți și rece. Deci este o bunătate ca garnitură, tocana de legume cu pește este perfect. Sper să încercați rețeta. Haideți, dragile mele, acum pe lângă meniu, haideți să facem și ceva, cum îi spune, dulce. Tot de post. Deci pun aici făină, o să fac niște tăiței cu nucă și cu pesmet. Pun făină, pun un pic de sare. Așa. Și acum facem cu apă. Acum depinde cât vreți de mult să faceți. Eu nu măsor, eu îi fac la ochi. O să pun și puțin ulei de măsline. Dacă nu vă vreți de măsline, puteți să puneți din ăsta, că n-are nimic. Nu trebuie neapărat de măsline. Și punem apă.
cât dorim de mulți și făină. Sper că și la dumneavoastră e vremea faină și aici e foarte faină vremea. Punem cam o lingură de ulei, nu mult. Eu fac aici în farfurie ca să nu mi se lipească de mâini. Nu-mi place când mi se lipește de mâini. Cât merge. Cât nu, iau și fac. Oricum suficient atâta, că nu-mi mai fac mai mult. Că eu, numai eu mănânc, că la soțul nu-i place. Și așa că numai eu mănânc și ajunge asta. Acum frământăm. Aveți puțin de frământat la ei până să leagă, ca să... Deci până să faci un aluat mai tare puțin. Maia își face apariția, prezența. Acum nu facem nici tare, tare, dar nici moale, moale. Să lăsăm. Că iar dacă nu are făină destulă, iară nu-i bun. Asta puteți și la ciorbă, când faceți ciorba de post, puteți să-i puneți. Mai un pic de făină și cred că e suficient. Îi las eu puțin să stea. Dar am paste din alea Barilla, pot și fi putut să pun din alea. Dar am vrut să fac de casă, să vă arăt și când nu aveți paste, să puteți face așa de post. Atâta, eu las așa aici. Acum pun farfuria pe ei, că nu-i mai duc de aici, că nu-i treabă, și pun să stea un pic. Acum mă spăl eu pe mâini și vă arăt mai departe ce fac. Să vină căldura, ca tu nu mai auziți când pornește centrala, că dăm drumul la solare. Dar așa cu căldura care e acum, nu mă încadrez eu la apa caldă. Așa, aici o să pun eu puțină nucă, să mi-o prăjesc. Nu multă, dar cam așa. Să mi-o prăjesc un pic, ca să pot să o macin, să aibă gustul ăla fain. Bine, na, de post poate nu au chiar așa gustul de bun ca ăia de dulce, dar mie îmi place așa. Că ăia când îi facem de dulce sunt mai buni. Așa un pic să se prăjească.
Pentru aroma lor să dea gustul bun de prăjit. Dacă aveți cuptorul pornit, puteți să-l porniți cuptorul. Am mai văzut ca în congelator, dar deja au început să aibă gustul bun. Astea erau mâncărurile, deserturile noastre în copilărie de post. Rapid. Gata, nu mai. O lăsăm așa puțin să stea. Și ne ocupăm noi de întins tăiței. Aluatul puteți să lăsați cât doriți la odihnit. Deci cât doriți dumneavoastră puteți să lăsați la odihnit. Îi se întinde bine, să știți. Aha. Am mai făcut noi tăiței, dar cu ou. Ați văzut și ieri când am făcut tașchele alea, tot a luat de tăiței. Se simte sarea, o simt la sucitor pentru că e mare și se simte la sucitor. Așa. Acolo e urât, dar nu știu de ce. Atunci mă moaie aluatul. Eu pot răca dintr-un ou. Așa-i pătura. Exact ca dintr-un ou. Acum deja începe la mine să se vadă pultul. Și eu zic că e gata întinsul. Așa. Acum punem făină ca să nu se lipească aluatul. Și îl împachetăm așa. Și îi tăiem. Acum mai tăiem cât vreți stelați. Puteți să-i tăiați.
s-a dus în grădină. Probabil că e cineva prin grădină, din vecini. Și atunci se duce și ea să se bage în seamă. Apa de la început să fiarbă. Facem tagliatelle fără ou. Haideți că eu le fac să nu vă țin și vă arăt după aia. Bun, haideți să vă arăt. Acum pun să macin nuca aici. O să o macin. Dar aici o să pun puțin ulei. Dacă nu făceam de post, puneam cu unt. Dar, făcându-le de post, o să pun puțin ulei, să fac pesmetul puțin. Și vă spun de ce se pune pesmet. Pentru că înainte nu aveau atâta nucă sau... Și făcea, înmulțea nuca cum ar fi. Vedeți? Așa, nu pun mult. Atât ajunge, nu pun mult. Apa noastră pentru tăiții noștri fierbe. Punem sare. Haideți să macin nuca. Așa, nu măcinăm de tot. Hai să punem tăiții. Trebuie să iau o lingură să amestec puțin în ei ca să nu stea lipiți așa. Așa. M-a sărit nedesfăcut. Așa. Noi ne ocupăm de pesmetul ăsta. Îl prăjim. Și lăsăm să fiarbă tăiții. Acum nuca nu o măcinați chiar să fie pastă. Uitați așa. Deci nu că ea se face, dacă o măcinați cu robot de ăsta, să face pastă. Imediat. E o mâncare rapidă. Faci o supă de cup de legume sau de pui un morcov acolo și gata, imediat ai terminat mâncarea. Vă zic că foarte rapid. Și aluatul, deci la noi la Bănățeni, să știți că asta e baza, aluatul. Deci noi să avem ceva de aluat în fiecare zi. Bun. Deja gata, pot să-l opresc, să nu se ardă. Acum băgăm și nuca aici peste. Punem puțin zahăr. Acum zahăr punem după gust. Și mestecați că tigaia noastră e caldă și mai mestecați ca să nu se ardă. Hop, hop,
hop. Tețiul a început să fiarbă. Acum v-am zis și la ciorbă puteți să faceți teței din ăștia când faceți o ciorbă de post. Că nu trebuie să... Ce pun eu aici peste? Pun puțină scorțișoară. Peste. Asta e opțional. Numai dacă vă place. Și gata. Nuca e preparată. Imediat strecurăm pastele. Și gata și desertul nostru. Ok. Imediat îți gata și teții, că nu trebuie mult fierți, e normal să ridică la suprafață. Haideți că eu îi fierb și vă arăt după aia. Și uitați, i-am strecurat. Acum pun nuca peste ei. O să-l las și puțin pentru să vă arăt decorul. N-am mai pus grăsime nimica, că e destul nuca de grasă și fac eu farfuria să vedeți ce bunătate am făcut aici. Și ce mai vreau să pun? Un pic de miere. Că automat îi dă alt gust. Eu v-am spus că dacă sunt cu ouă, teței sunt mult mai buni. Super, vă fac farfuria și vă arăt. Și uitați, dragile noastre, ăsta este rezultatul final la teței noștri cu nucă și cu pesmet. Deci eu nu pot să vă spun. Direct o bunătate. Sper să încercați această rețetă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!